stimați telespectatori, vă invit să urmărim împreună în această seară lansarea cărții Codul lui Oreste, lansată de Oreste la Focșani. A fost un eveniment deosebit, cu multă lume, cu multe autografe și cu multe gânduri bune pe care din suflet vi le doresc și domniilor voastre. Avem astăzi invitat în librăria noastră în Focșani, pe cunoscutul realizator TV, cunoscutul prozator, să zicem. Nu chiar atât. Oreste. Spuneam că e o mare bucurie după ce cartea a fost lansată săptămâna trecută la Târgul de Carte Bookfest și a fost printre cele mai apreciate și printre cele mai bine primite cărți ale Târgului. Mulțumim și noi foarte mult pentru găzduire. De altfel știți, care ați mai fost, că nu este prima lansare pe care o face editura RAO la Focșani. Toți cei care ați venit, bănuiesc că sunteți exact cei preocupați de evoluția spirituală, ceea ce înseamnă că astăzi o să aveți o bucurie și mai ales după ce veți pune întrebări autorului și veți primi și autograful, vă veți duce cu toții acasă și veți descoperi că țineți în mână o felie din Cronica Acasă, din Câmpul A, pe care autorul a primit-o, nu, într-un moment fericit, ridicându-și el vibrația ca să întâlnească cu entitățile spirituale. Îți place discursul, nu? Și vă veți bucura în direct citind toate aceste lucruri. Câteva lucruri o să mai insist. Întotdeauna noi ne-am considerat moștenitori a tot felul de școli de evoluție spirituală, de tehnici de terapie, de școli ezoterice și poate mai puțin și poate cu destul de puțin curaj am îndrăznit să spunem că avem și noi școlile noastre, avem și noi tradițiile noastre și această carte, într-o parte a ei, încearcă să redea dimensiunea școlilor ezoterice autohtone și să vă dea toată încrederea că și noi avem o tradiție adevărată și pe care noi cu toții o putem continua. O să-l rog pe autor să vă spună câteva cuvinte despre carte și mai ales o să vă rog pe dumneavoastră să-i puneți după aceea întrebări, pentru că de asta l-aveți aici pe viu, ca să puteți să intrați în un dialog. Mi-e greu să vă spun despre carte eu. Sper să fiu suficient de zmerit să n-apuc să mă iau foarte în serios, nici măcar ca autor. Niciodată n-am știut exact dacă noi alegem cărțile sau cărțile ne aleg pe noi și asta probabil că se aplică și cititorului, dar și scriitorului. Eu cred că e invers. Eu cred că sunt niște idei atât de răbdătoare care abia așteaptă ca cineva să le prindă și apoi să le transmită mai departe. Eu nu cred în autor, cred în co-autor. Cred că nimeni, nici măcar Shakespeare, n-a fost un autor.
A fost un coautor. Cred că autorul este unul singur și e doar Dumnezeu. Înzestrându-ne și pe noi cu capacitatea de a crea din nimic și noi ceva, probabil că dacă ne ridicăm vibrația așa cum foarte bine spune Vlad, care e însuși este un maestru spiritual, putem atinge acele idei și le putem transmite mai departe, că probabil care rostul unei uși de a fi întotdeauna deschis, nu? Sau unei ferestre de a fi și deschis, sau unui mister de a fi aflat. Ce ar fi un mister dacă nu l-ar afla nimeni până la urmă? Mă bucur foarte mult că am avut o comunicare foarte eficientă, chiar dincolo de COVID, cu editura RAO, care îi mulțumesc foarte mult. Eu n-a trebuit să argumentez foarte mult sau să-mi justific foarte mult manuscrisul, pentru că am avut și asta ca cineva care se ocupă de mult timp de domeniu să fie aruncat în ochi, să fie încuvințat. Și atunci relația mea cu editura RAO a fost atât de armonioasă și atât de facilă, încât nu pot decât să fiu recunoscător, iată, pentru că dumneavoastră puteți citi ceea ce eu am scris, mă rog, preocupat fiind de acest domeniu, e un rod al unei, hai să spunem, unui studiu de vreo 6 ani de zile, cu cartea cuprinde o sinteză de lecturi esențiale care pe mine m-au schimbat, cred că în bine, asta așa ca să fac pe modest, sigur m-au schimbat în bine, o serie de întâlniri cu niște oameni absolut remarcabili. Și tot parcurgând, studiind și cercetând, hai să zicem, partea nevăzută a lucrurilor, care vrem, nu vrem, e mult mai mare decât ce-am văzut. Noi acum suntem niște trupuri care ne întâlnim și ne vedem. Dar noi nu suntem doar atât. Suntem mult din ceea ce nu se vede din noi. Gândurile noastre, universul nostru interior, asta ar trebui să le definească până la urmă. Mă bucur că spuneam tot parcurgând aceste lucruri, eu m-am reîndrăgostit de România, ceea ce vă urez și dumneavoastră, pentru că cred că nu întâmplător ne-am născut aici. Citisem undeva, într-o culegere de înțelepciune, grecii obișnuiau să spună că patria este pământul care te hrănește. Noi vrem, nu vrem, suntem hrăniți, măcar din punct de vedere energetic, într-un mod foarte frumos și foarte armonios de patria noastră. Și atunci mi se pare paradoxal să nu iubim. E ca o mamă. Și mă bucur că Vlad a acceptat un pic partea de, hai să spunem, de redescoperirea unor valori spirituale și chiar ezoterice românești, care oricând pot sta cot la cot cu mari ezoteriști ai Occidentului sau chiar ai Orientului îndepărtat. Adică de ce Bogdan Petrecicu Hasdeu n-ar fi cel puțin la fel de inspirat ca Allan Kardec? Sau de ce Scarlat Demetrescu ar avea, hai să spunem, complexe față de Gerard Dancos, de Papius? Nu cred. Mitologia noastră românească e plină și de gnosticism, și de hermetism, și de înalte misterii, și de misterii mai mici. E o cultură mare, cultura noastră neaoșă. Trebuie doar să o redescoperim și redescoperind-o, ni se va umfla un pic pieptul în față, mai dăm din copașe deoparte, mai ridicăm privirea din pământ. E greu să stai tot timpul cu privirea în pământ, când cerul tot încearcă să-ți transmită cât un mesaj. Nu e dialog. Eu vă mulțumesc, vă bucur foarte mult că sunteți interesați, în primul rând, de acest domeniu de evoluție spirituală. Împreună, fără dumneavoastră, de nici eu n-aș fi putut să fac nimic, au lăsat că aș fi fost nebun așa de unul singur, probabil că aș fi crezut că am luat doar asta. Dar văzând că sunt din ce în ce mai mulți oameni care vibrează la această chestiune, mă încurajează și mine să cred că poate că e bine ceea ce faci. Vă mulțumesc și vă aștept întrebări sau, mă rog, ce veți dori dumneavoastră. De asta m-am și pus strategic aici, dacă doriți să aruncați cu ceva, nicio problemă, mă ascult și nu se întâmplă nimic. Da, dacă vă pot inoportuna cu vreun răspuns și de asta aveți neapărat o întrebare, eu vă stau la dispoziție. Dacă nu, vă aștept
să vă scriu un gând pe care. Cum doriți dumneavoastră. Să știți că și tăcerea e o întrebare grea. Și atunci am să vă răspund și eu tot tăcând. Întrebare și răspuns. Întotdeauna. Doresc, în primul rând, să vă spun bine ați venit în orașul acesta al nostru. Mă bucur că sunteți un patriot desăvârșit prin ceea ce ați exprimat astăzi și prin emisiunile care le faceți. Le urmăresc și eu când pot, dar le urmăresc cu atenție și sunt încântată de felul în care expuneți și invitații pe care îi aduceți dumneavoastră, transmit și nouă gânduri cele mai ascunse, de fapt, care nu le găsești decât dacă citești vast sau poți să cuprinzi foarte multă carte. Am observat în gândurile dumneavoastră o profunzime și o cultură desăvârșită și mă uimește pentru că la tinerețea dumneavoastră ați aprofundat elemente care probabil nici la 70, la 80 sau la 90 de ani nu le poți cuprinde, chiar dacă ai trecut printr-o librărie, chiar dacă ai descoperit tainele cărților, tot așa rămânem cu anumite lucruri în necunoscut. Rămân undeva în necunoscut, pentru că, într-adevăr, trebuie să se găsească și semenii noștri, așa cum sunteți dumneavoastră și cei din jurul nostru, care vor să întrepătrundă sau vor să pătrundă în tainele cunoașterii, în tainele cele mai ascunse a vieții noastre. Îmi place foarte mult cum expuneți, îmi place foarte mult că mă adunați și pe mine, ca și așa, în sufletul meu și în interiorul meu, pătrund și eu și doresc să mă înțeleg și pe mine atunci când dumneavoastră vorbiți despre foarte multe lucruri. Aș vrea să cunosc și eu tainele acestei cărți cu care ați venit la Focșani și, sinceră să fiu, am plecat de acasă cu gândul că o să vă întâlnesc și că o să fiu înconjurată de lumea care dorește să cunoaștem ceea ce dumneavoastră împărtășiți. Eu am fost la un festival al rozelor și acolo am descoperit că trebuie să vin la această ședință unde s-a vorbit despre dumneavoastră. Și mă bucur tare mult că am ajuns aici. Vă mulțumim frumos și bine ați venit. Vă mulțumesc mult. Nici așa de tânăr, nici așa de tânăr nu mai sunt. Gândindu-mă că am fac 36 de ani, la 30 de ani, Hristos mântuise lumea, Doamne. Eu de-abia am scris niște rânduri. Deci nu cred că sunt nici atât de desăvârșit, cum spuneți dumneavoastră, și nici atât de priceput. Nu, evident, suntem într-un prezent continuu cu toții, dar el și-a terminat opera încă înainte de a o începe. Cred că suntem, într-un fel, suntem responsabili. E o taină a lui împreună aici. Nu cred că putem fi fericiți doar singuri, sau doar unii dintre noi să fie fericiți, iar majoritatea să fie nefericiți. Doar unii să fie stăpâni, iar ceilalți să fie ținuți așa într-un soi de ignoranță, tocmai bună sclavului, de a nu își pune probleme, de a nu pune întrebări, de a nu se gândi, de a nu filtra. Dacă Mântuitorul pune accentul pe cunoaștere, cunoașteți adevărul și el vă va face liber. Pavel spune, cercetați totul, păstrați cele de trebuință. Îndemnul este către cunoaștere. Noi nu putem, și spunea cineva într-un mod admirabil, iubirea este minunată, este poate cel mai profund sentiment, dar trebuie să fie precedat de adevăr. Pentru că aminte, putem iubi și minciună. Nu știu dacă e iubire, dacă o raportăm la minciună. Și atunci, singura facultate neaterabilă care să ne permită să știm dacă suntem în bine sau în rău, în ură sau în iubire, este cunoașterea. Și de asta sunt destul de mirat. Că noi consimțim de bună voie să nu cunoaștem. Astăzi nu ne mai împiedică nimeni, nu ne mai arde nimeni părul, nu ne mai schimbește nimeni. Bine, sigur, unii o să creadă că sunt poate alții niște nebuni sau niște sectanți sau niște mintiți, dar astea trec, sunt vorbe și trec. Noi consimțim cumva
să devenim din ce în ce mai proști. Și n-am înțeles de ce. Noi trebuie să devenim din ce în ce mai inteligenți, în sensul divin al cuvântului, ca să rodim așa cum a fost înzestrați, adică Dumnezeu ne face după chipul și asemănarea Lui și noi, arătând și făcând ceea ce facem astăzi, nu cumva ofensăm ca o hulă oglinda noastră interioară. Dacă Dumnezeu e cel mai mare, omul de ce trebuie să fie cel mai mic, cel mai puțin pregătit în economia asta? De asta cred că anticii, care erau mult mai moderni decât suntem noi astăzi, înțeleseseră foarte bine acest concept și scriseseră pe frontispiciile templelor lor, în toate institutele care se ocupau cu cunoașterea, cunoaște-te pe tine însuți ca să fii cu adevărat liber. Alte întrebări, vă rog. Da. Aș începe spunându-vă că intenția mea este să fiu nici parcimonios, dar nici plicticos într-un discurs pe care mi-l propun totul să, și sper să orice realizez cât se poate de subțiu. În primul rând, estimate domnule Vărește și Teodorescu, vă mulțumesc în numele propriu și în numele grupului de care, cu care am venit aici, de care mă atoresc, plăcut, la un cenacul cerar, mai puțin importul pentru noastră lucrul acesta, dar, repet, faptul că ați venit aici, pentru mine, cel puțin, este o oarecare sărbătoare. N-am să exagerez, să spun una foarte mare. Am să încerc să fiu cât se poate de realist, sincer sau obiectiv, să spun o sărbătoare. De desfătare spirituală, de când ați înțeles. De altă parte, vă mulțumesc că existați. Este o vorbă care, sau sintagma aceasta, sau expresia aceasta, ați o cadare, îți spunea pe vremuri și popșenenii mei, să zic așa, o știu, numărul 1 în poezia franceană, numărul în top 10-ul poeziei românești contemporane, regretatul poetul Mitică Plicu. În sfârșit, să-i fie țără nouă așa. Dar să nu transformăm seara aceasta, plăcută, zic eu, cred, foarte plăcută și pentru mine și pentru ceilalți, cred, într-una asta. Abia aștept să citesc cartea, n-am citit-o, și abia aștept să vă fac o dezlăbțire, dar parțială. Sper să aveți și îngăduința și amabilitatea, ca după ce se va fi încheiat această, repet, pentru formidabilă chiar, formidabilă întâlnire, da? Mă rog, cititorul ai frumosului, al esteticului, acum rezonează cu autorul lucrurilor. Așa? Să fiți de acord, pentru că surpriza mea este și de... Nu văd de ce n-ați putea fi de acord, o dublă surpriză, zic. Am ceva strâmbătă, o carte deosebită, deosebită ca valoare, deosebită ca și conținut, și sper să vă placă și nu numai. Și pentru postul de pe care eu personal îl urmăresc și încheie imediat, de unul TV, inclusiv n-au și bineînțeles, dragă mea, așa, și vă rog să fiți de acord. Absolut. Iar cartea, și acum chiar închei, sper să reușesc, pentru că vara aceasta voi pleca din nou, sper să reușesc în Belgia, în Belgia, așa, dacă voi reuși până în luna august, când ziua această deplasare într-o țară francofonă, să vă traduc în limba franceză, pentru că și ei românii, da, să vă poată citi în limba franceză. Nu mai e belgiene. Vă mulțumesc că m-ați ascultat, că m-ați suportat și toate cele bune vă doresc. Vă mulțumesc mult și a spus un lucru foarte important pentru mine. Eu cred că orice întâlnire ar trebui să fie o sărbătoare. Întâlnirea dintre noi, oameni, nu dintre noi neapărat, întâlnirea cu natura. E o sărbătoare dacă avem ochii deschiși cum trebuie să înțelegem ce ofertă minunată are Dumnezeu pentru noi, lăsată în natură, întâlnirea cu alte forme de viață. Nu știu de ce trebuie să fim neapărat aroganți cu alte forme de viață care totuși nu au facultățile de a se apăra. Astăzi mai sunt vânători, dar nu mai e obiectul muncii, că omul dintotdeauna suna ca să mănânce, nu doar ca să omoare. Cred că depinde foarte mult de fiecare dintre noi să înțeleagă ceea ce Gandhi a înțeles și ca dovadă că a înțeles, a și eliberat, fără violență prea mare, o țară. A spus, fii tu însuți schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Dacă noi ne schimbăm fiecare dintre noi, fizica cuantică vine și îl demonstrează. Astăzi, ceea ce religiile toate știau din totdeauna, că întâi Universul a fost mental, a fost gândit, și apoi înfăptuit. Și noi când ne apucăm de o casă, întâi un arhitect o gândește și apoi vin muncitorii și o construiesc cărămidă cu cărămidă.
Deci gândul precede realitatea. Dacă nouă astăzi ne merge rău, înseamnă că am gândit rău. De aceea să începem să gândim bine și în mod sigur, fără niciun fel de îndoială, și realitatea noastră se va schimba. Atunci, bună seara. Bine ați venit. Vreau să vă spun că mă numesc Marcela Blac. Eu mă străduiesc să scriu bine. Nu știu dacă foarte bine, dar mă străduiesc să scriu bine. Ce vreau să vă spun? Subiectul acesta pe care încercați pe care l-ați dezbătut și ne l-ați adus în atenție, mi se pare foarte interesant. Sigur că nici o cultură omenească nu poate să întrerupă relația dintre sine și divinitate. Dar asta cred că face parte din conștientizarea acestei relații. Este o definire a fiecăruia dintre oameni. Și așa cum spuneați, nimeni nu are voie să rămână prost. Nimeni nu are voie să se considere cel mai deștept sau cel mai puternic. Dar asta nu înseamnă că trebuie să rămânem mici și nesemnificativi. De aceea spun că subiectul dumneavoastră este foarte interesant. Ne obligă mental ne obligă să urcăm un pic la ce a fost la început și la ce s-a ajuns acum, dar asta din punct de vedere omenesc. Pentru că așa cum, nu pot să mă consider neființă când cineva acolo sus m-a obligat să umb în două picioare, m-a obligat să vorbesc și să gândesc. Dacă îmi permiteți, n-aș vrea să fiu 100% de acord cu dumneavoastră, pentru că pe noi nu ne-a obligat nimeni nimic. Noi suntem înzestrați cu libertatea de a fi și proști, dacă dorim lucrul acesta. În libertatea noastră am putut alege să ne despărțim de Dumnezeu. Și Dumnezeu nu a putut să ne împiedice, pentru că noi am dorit. Când s-a suflat suflarea de viață asupra noastră, s-a suflat și libertatea. Dacă am înțelege că libertatea este binecuvântarea sau blestemul nostru, am fi puternic. Există un ezoterist foarte misterios despre care puțină lumea a reușit să afle, pentru că el a murit în 1700 și ceva și despre el, la vremea respectivă, nu s-a scris foarte mult. Se numește Martinez de Pasquali și a scris Tratatul de reintegrare al tuturor ființelor. În esență, el acolo spune un lucru pe care îl spunea și dumneavoastră, dar într-un alt sens. El spunea că noi suntem singurii care am decis să nu mai vorbim cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu vorbește în fiecare secundă cu noi. Noi, în libertatea noastră, hotărâm uneori să nu mai auzim. Dar El vorbește. Asta vreau să spun și eu. Dumnezeu îngăduie. Dumnezeu îngăduie totul, Doamne. Dumnezeu este un principiu. El nu o să vină din principiul Său să vă ia pe dumneavoastră de mână și să vă împiedice să nu vă faceți rău sau să greșiți. El creează principiile, creează legile, creează calea, trimite maestrii, l-a trimis pe Fiul Său, vine El însuși și se pogoară printre oameni și asta o găsim în tradiția noastră românească foarte frumos în poveștile despre moșul alb. Solomonarii noștri, care sunt apostolii lui Zamorse, se spune, iar Zamorse este o imagine sau un simbol, o întrupare a lui Dumnezeu pe pământ. Și atunci Dumnezeu așa ne ajută, ne arată calea. Și Hristos, care este Dumnezeu, spune, cine vrea să-mi urmeze, să-și ia crucea în spinare și să-mi urmeze. El nu poate să-ți care sau să ne care crucile noastre, El. Pentru că amintem noi ce am mai face. Unde mai extinde conștiința noastră, dacă altcineva ar face totul în locul nostru și noi ce ar trebui să facem? Suntem aici în concediu sau la... Nu, n-aș vrea să spun la ce, că vă uitați asta la televizor și vedeți. Nu putem, Doamnă, asta eu altă vreau să spun, că putem. Dar e păcat. Dar exact asta am spus. Putem să facem ce vrem.
răul sau binele, dar există acel ceva care... Există o înțelepciune care spune așa, după faptă și răsplată. Cine scoate sabia, de sabia are parte. Cine ia pe alții robie, de robie are parte. Cine se aseamănă, se adună. Ne știm pe asta. Mă gândeam la datoria noastră omenească de a fi puțin mai... Doamne, noi nu avem datorii. Noi nu avem datorii. Noi hotărâm și alegem și ne vom construi viața așa cum dorim. Unii doresc să sufere. Sunt foarte mulți dintre dumneavoastră care probabil sunt terapeuți sau care practică discipline spirituale. Și fiecare s-a, cu siguranță, s-a întâlnit sau se va întâlni cu oameni care simt o voluntate extraordinară în a le fi rău, în a suferi. Și atunci, de câte ori veți încerca să le faceți bine, ei vor considera că le faceți rău. Și atunci înțelegem de ce Hristos spune, nu aruncați mărgăritare porcilor, ca nu cumva să se întoarcă împotriva voastră, sau să stricați orzuri pe greșit. Nu trebuie să convingem pe nimeni. Mă întreba cineva la Iași, o fată foarte tânără și foarte drăguță, mă întreba, dar cum o să convingem noi un ateu să creadă în Dumnezeu? Păi dacă am încercat să-l convingem noi înșine, n-am mai fi creștini. Pentru că nu există în niciuna dintre religiile adevărate și nu în sectele dogmatice, constrângere. Așa dacă exista constrângerea, Dumnezeu nu ne-ar fi constrâns să nu greșim și atunci n-am fi greșit. Deci e libertate. Hai să înțelegem această libertate și să nu ne mai blestemăm, nu știu, destinul, conducătorii, pe Dumnezeu, că nouă nu ne-a ridicat nimeni zăpada din fața curții. Hai să mai punem și noi, fiecare dintre noi, mâna pe lopată și fiecare să-și facă curtea, dacă permite această metaforă, așa cum vrea. Îmi povestea Vlad, mergând pe drum, că a avut o experiență vizuală extraordinară. A trecut pe lângă niște câmpuri. Unele câmpuri aparțineau unui domn, n-am să-l numesc. Un domn care se ocupă de agricultură. Și pe câmpurile domniei sale erau combine, erau tractoare, erau mii de oameni, erau totul aliniat, totul perfect. Da? Și mai departe, lângă, erau alte câmpuri. Pe roată, nu era nimic pe ele. Nu era niciun om, nici o muscă, nici un măgar, niște gunoaie. Niște pădării, același pământ. Unul a hotărât să pună pământul la treabă și a reușit. Altul a hotărât să aștepte. Și creangă, nu degeaba a scris povestea Leneșului, nu? Stai cu gura deschisă și tot aștept să-ți dea cineva ceva. Dar nouă cine ne dă? Dar nu mi-a dat, dar nu mi-a făcut pe care. Să nu mai facem și singur. Cine să ne dea? Deci este miloci, tot timpul așteptăm ca să ne dea cineva ceea ce am putea să facem și singuri. Că nu ne-a făcut nu știu cine, că nu ne-a făcut, că ne-a trăs, că ne-a făcut. Dar e simplu să ne lamentăm. În orice organ nefolosit se apropiază. Nu e o axiomă în toate domeniile, da? Stai două săptămâni în pat și se anchilozează. Nu știi, nu-ți folosești, mă rog, nu vreau să intrăm în multe exemple pe care le putem da, dar ne folosim, ce nu folosești nu mai funcționează. Noi, România, ca organ al unui organism mai mare, numit, să zicem, Europa, că suntem un organ, în Europa, cu siguranță, suntem un organ și în umanitate. Hai să spunem tare simplu, suntem un organ în România, într-un organism numit Europa. Organismul care se lamentează nu poate progresa. Celula care se îmbolnăvește se numește cancer. Dacă noi nu ne găsim utilitatea pentru noi înșine și pentru ceilalți, înseamnă că avem cancer. Și în loc să avem cancer, mai bine am trăit ca în cer. Și ca să trăim ca în cer, că fie sus este și jos, nu? Și invers, pentru a se înfăptui miracul unui singur lucru, ar trebui să învățăm cum funcționează cerul. Și cerul funcționează atât de armonios și foarte simplu. Respectă principiile, legile și direcțiile universal valabile. Noi suntem eu de om creștin. Avem 10 porunci. Le respectăm? Suntem creștini. Sunt două comandamente pe care le dă Hristos. Iubește-L pe Domnul Dumnezeu tău cu toată ființa ta și aproape-te, ca pe tine însuți. Facem asta? Nu. Păi și atunci, dacă nu respectăm nici poruncile, nici comandamentele, cum putem să pretindem că merităm să ne fie bine? Că binele nu ni-l dă cineva. Că noi nu cerșim binele. Binele îl facem. Dacă ne e rău, înseamnă că am greșit.
Noi am greșit, dar e greu să recunoaștem că noi suntem de vină pentru situația în care ne aflăm și întotdeauna o să găsim unța pe ispășitor, o teoria conspirației. Dom'le, e acolo o structură, e o forță care vrea cu orice preț să ne mănânce pe noi. Dar de ce pe alții nu au vrut să-i mănânce? Nu, tocmai pe noi. E și comoditatea. Noi suntem un popor admirabil. Avem puține tare, dar alea pe care le avem sunt greu de vindecat. Asta e. Vasile Boroiană, iar în prezența dumneavoastră aici, în mijlocul nostru, este un moment de încântare. Cartea care vă prezentați acum este, după câte înțeleg, un cod de a ne comporta în viitor, să ne căutăm partea spirituală. Fiecare om are partea fizică, materială a corpului și partea spirituală. Cred că mulți dintre noi încă nu ne cunoaștem partea spirituală, care de multe ori trebuie să ne ghideze viața ca ceea ce facem cu partea materială a corpului să fie în deplină armonie. Eu am urmărit în limita posibilităților emisiunea dumneavoastră și prin această carte gândesc că este o concluzie la tot ceea ce a spus până acum, o parte foarte însemnată. N-ați apucat în emisiune să detailați în carte, este cred că cuprinde tot ceea ce trebuie să știe un om cu viața lui spirituală. Ca un mic semn de omagiu, de prețuire, vă rog să-mi permiteți să vă ofer și eu o carte. Cu multă plăcere. Care îmi aparține. Mulțumesc foarte mult. Și atunci dați-mi voie, așa se întâmplă întotdeauna, să facem schimb. Mulțumesc mult. Mulțumesc. Și vă doresc multă sănătate, putere de muncă și vă așteptăm cât mai des aici în oraș. Omagii pentru Eminescu de-a lungul timpului, editura Omega, Buzău 2010. Mulțumesc! Cu plăcere! Ați spus un lucru foarte interesant, dar să știți că nu e trist. Mulți dintre noi nu am avut încă ocazia să ne cunoaștem partea spirituală, dar știți că există o veste bună. Avem enorm de mult timp să o facem. Unul dintre tâlharii de pe cruce, toată viața a greșit, a ajuns temerit la dreapta sau la stânga lui Hristos, care l-a răstignit acolo fără nicio vină. Și totuși, unul dintre ei este primul mântuit. Cât timp a avut nevoie să înțeleagă partea lui spirituală? Câteva secunde, nu? În timp prea, cu mâinile bătute în cuie și cu picioarele zdrobite, cât îți trebuie ca să înțelegi? Puțin, n-ai timp. Și totuși, el e primul dintre oameni care pleacă la braț cu Hristos în drumul către acasă. Deci timp avem. Nu ne place de noi în secunda asta. Moare secunda asta și hop, a apărut secunda următoare. De ce nu ne schimbăm? De ce preferăm să ducem după noi toată inerția și toate creșele secundei care tocmai a murit? Că moare și asta și vine alta, și încă alta, și încă avem milioane, poate miliarde. Nu știu, n-am calculat niciodată câte secunde trăim, dar mult. Și în fiecare dintre ele ne putem schimba. Dacă dorim, cu condiția să și dorim. Dacă nu dorim, nu o să ne schimbăm. Aș vrea să întreb sau să aflu. Nu am citit cartea, dar nu am descoperit acum. De ce sau nu se scrie despre viața lui Iisus între 17 și 30 de ani? Aș putea să vă răspund. Nu știu dacă pot să și argumentez că nu există demonstrația lui de ce nu se scrie despre asta, dar sunt multe teorii. Am să vă spun două dintre ele. Următoare. Spuneați tot în parte că leagul civilizației actuale este în Carpați. Dacă vreți să extindeți un pic. N-am spus-o eu, slavă Domnului. Eu, în carte, de la mine spun puține lucruri. Eu am sintetizat din toate informațiile pe care le-am cuprins. Există exegeția creștinismului primelor două secole, care povestesc despre un parcurs inițiatic al lui Iisus Hristos în perioada de până la 30 de ani, când începe, practic, să propovăduiască mântuirea neamurilor. Și în 3 ani de zile a și reușit să o facă. Unii dintre
exegeții acestor teze, cred că el a fost în Alexandria. În Alexandria, în perioada respectivă, era o convergență multiculturală și multinațională și chiar multispirituală, pentru că în Alexandria, până la episcopul Irineu, care dă foc bibliotecii din Alexandria și un grup de creștini, între ghilimele de rigoare, pentru că au reușit să o taie pe Pitia curatoarea bibliotecii cu stoica. Nu știu ce creștinism e ăsta al sângelui. Eu așa am înțeles. Creștinismul este o religie a iubirii și a păcii. Nici de cum a sângelui, a crucii, a piciului și a arderii părului. Mă rog, asta este o altă viziune despre creștinism care apare ceva mai târziu. Există teoria, repet, nu știu dacă poate fi demonstrată, o luăm ca pe o legendă, putem să credem în ea sau putem să nu credem în ea, că nu obligă nimeni, că Biserica Romană n-a avut, Romană, Biserica Catolică, n-a avut un interes să afle lumea, că până la urmă toate religiile spun aceeași poveste. Și toate spun aceeași poveste, acum noi putem să demonstrăm asta, că putem studia și că putem citi pe toate. Pentru că dacă ar însemna că toate religiile spun povestea mântuirii omului, catolicismul n-ar putea să fie singura religie universală. E simplu. E o luptă pentru putere. Repet, este o teză. Nici nu sunt partizanul ei, nici nu mă împărtășesc din ea, nici nu vreau să fac prozelism pe această teză. Repet, este una dintre părerile unor oameni care au studiat și manuscrisele de la Marea Moartă, descoperite în 1947, la Qumran. După care am aflat că nu sunt 4 evanghelii canonice, sunt 87 de evanghelii canonice, toate scrise cam în aceeași perioadă. Știm acum, la Consiliul de la Nicea, și Constantin cel Mare, mă rog, începe cu Constantin cel Mare, care își cere cumva legitimitatea continuității, mai mult decât apostolice, afiliației lui Hristos, și împreună cu sacerdoțiul de acolo au hotărât ce va face parte din corpuscul noii religii, care se instaura cam la 3 secole după Hristos, și ceea ce trebuie să dispară. Tot ceea ce unește creștinismul cu celelalte religii, într-un mod arbitrar sau nu, au dispărut din canon. Și a rămas o religie care nu seamănă nici măcar cu ortodoxie. Pentru că la Consiliul de la Nicea, pe bună dreptate, ortodoxia care moștenea și cele două secole, primele două secole creștine, care apostolii Iacob și o parte din Iacob, fratele lui Iisus, și o parte dintre apostoli au propovăduit de-a lungul zonei mediteraneene, nu? Antiohia, creștinismul copt din Egipt și așa mai departe. Tot bazinul mediteranean a luat cunoștință cu un alt tip de creștinism, care seamănă foarte mult cu ceea ce noi în ortodoxie învățăm despre creștinism, dar care este destul de departe, în anumite puncte esențiale, față de o doctrină propovăduită de Constantin cel Mare. Asta una. Doi. În leagănul civilizației, așa cum o cunoaștem noi, se pare că pornește din bazinul acesta balcanic, unde a existat Imperiul Trac. Aici este Strabon care spune asta, aici este Herodot care spune asta, aici sunt istoricii și latini, dar mai cu precădere cei greci, care prin contact cu civilizația aceasta tracă se arată foarte surprinși și foarte uimiți de anvergura cognitivă și spirituală pe care oamenii aceia o avea. După aceea, antropologi, istorici cu precădere din Statele Unite, care sunt mai puțin dogmatici, ei nu pornesc cu idei preconcepute pentru că ei nu au o religie oficială în fața căruia să se supună, o monarhie absolută, există în esența asta o toleranță față de tot ceea ce înseamnă culte, forme de guvernământ, mai puțin cu monarhia lui Europa. De-aia se întreb obiceați. Și americanii, fără să aibă idei preconcepute, fără să fie nici protocroniști sau densocianiști, cum mai sunt unii dintre noi, nici super latinizați așa și totul pleacă de la Roma, nu? Toate drumurile duc la Roma, cum ar spune o putadă celebră. Și ei, datând cu ce 14 anumite artefacte, descoperind Tărtăria, descoperind căpițele de la Sinaia și ei, descoperind cultura de la Hamagia, descoperind niște vestigii extraordinare. Gândiți-vă că la Hamagia este prima expresie a omului reflexiv. Gânditorul de la Hamagia e un nene
care, domne, nici nu vânează, nici nu face altceva, ci pur și simplu se gândește. La ce oare se gândește el? E prima reprezentare a universului interior, ceea ce demonstrează că pe teritoriul acesta, meditația, introspecția, călătoria aceasta către sine, exista când? Acum între 13 și 15 mii de ani. Dacă pornim în analizarea poate cele mai vechi religii, așa cum o cunoaștem, care este brahmanismul, care are peste 8.000 de ani, taoismul, aproape 7.000 și ceva de mii, 8.000 de ani, iudaismul, 6.000 de ani, creștinismul, 2.000 de ani, mă rog, islamul, 1.600 de ani, 15.000 de ani față de 8.000, păi sunt 7.000 de ani înainte. Și atunci, pentru unii, civilizația începe în India, pentru alții începe cu iudaismul, nu? Cu facere. Dacă spune facere așa, acolo e. Aflăm că aproape dublu ca timp toate aceste lucruri, inclusiv religia monoteistă, că noi vorbim despre monoteist ca fiind apanajul unei evoluții spirituale. Păi, dar cine credea într-un singur Dumnezeu înainte de creștinism? Ăștia de paicea care credeau în zămbolți. Și atunci, da, putem admite, dacă ținem cont de ce au spus acei exegeți, hai să nu spunem români, dar zicem, domnule, sigur, că acum fiecare își construiește un mit, un dator și e foarte bine. Nu, dar o spun alții, nu spunem. Nu spunem român, spunem frate. Și mai e o problemă. E o întrebare pe care mulți și-o pun și n-a găsit nimeni niciun răspuns. De ce? Dacă garnizoanele romane au stat aici 100 și ceva de ani, nu mai mult, când au plecat, n-a mai rămas nimic în patrimoniul limbii dacice în 100 de ani, decât 87 de denumiri de plante și vreo 22 de cuvinte, dintre care unele sunt mai porcoase, dar sunt de la daci. Acele cu zâmburi, multe. Da? Pe cum e posibil? Pentru că aceleași garnizoane romane au stat 6 secole în Britania, și când au plecat acolo, britanicii n-au moștenit nici măcar un cuvânt din limba latină. Cum se poate asta? Adică 600 de ani, ăia nu lasă romanii nicio moștenire lingvistică în limba neaușă a britanicilor, a saxonilor, și abia după 100 de ani, în România, gata, dacii au pierdut toate cuvintele și de atunci ne vorbim cu altă limbă. Păi cum? Și aici sunt teorii care spun că este exact invers. Că noi vorbeam deja o limbă foarte asemănătoare. Și dacă ne ținem cont de faptul că heraldica noastră primordială este lupul și că Romulus și Remus, fondatorii Romei și a Imperiului, sunt răniți de o lupoaică, poate că din perspectiva asta înțelegem că și ei știu că e invers, dar știi cum e? Câștigătorii scriu istoria, adevărul e al învingătorilor, până când iese adevărul lui Hristos la iveală și pe ala nu mai poate opri nimeni. Că regatul lui nu este din lume. A, se pomeni mai devreme de Consiliul de la Nicee, parcă, nu? Consiliul de la Nicee. Da. E posibil ca tot să se fie, scos din Evanghelie sau... Nu, referit la reîncarnare. Păi nu cred, pentru că nu sunt referit. Vedeți, noi occidentali, în general, ne raportăm la reîncarnare neînțelegând foarte bine cum gândesc orientalii această chestiune. Dar nu există nici referiri pro, nici contra, până acum cel puțin, la reîncarnare în creștinism, dar există niște direcții interesante. Când Hristos îi întreabă pe apostol, cine credeți că sunt eu? Unul spune Ilie, altul spune Moise. Păi și Ilie și Moise au trăit cu mii de ani înaintea lui Hristos. Cum puteau să creadă ei că Hristos este Ilie sau Moise dacă ei nu aveau în ADN-ul lor ideea reîncarnării? Ei se putea gândi așa ceva. Iar la mormântarea ortodoxă, când preotul dezleagă pe cel care pleacă dincolo de port, spune fericiți făcătorii de pace, că cei vor moșteni pământul de ea, pentru ceilalți reînvie o sânda. Păi reînvie o sânda, o sânda oare ce-o fi, nu-o fi asta, ce-o ducem noi aici? Nu în toate culturile lumii iadul e prin reîncarnare. Adică e aici. Ăsta e iadul. Aici unde noi nu ne înțelegem, unde noi ne omorâm între noi, unde suntem, unde suferim, unde scrâșnetul dinților
întristarea și suspinul, nu spune predica ortodoxă asta. Păi, eu nu cunosc și n-am văzut draci, ținând oameni de mână. Dar am văzut și cred că am văzut cu toții oameni care se comportă de ca și cum dracu ar fi mie. Cum nici n-am văzut oameni salvați de la pericol de îngeri care vin așa de undeva din exterior, au luat de mâini și au traversat râul. N-am văzut și nu cred că a văzut nimeni asta. Dar din interior, e o putere, e o forță, e ceva ce știi că nu e de la tine. Dar e prin tine, din interior. Și atunci, ia să mutăm noi ochii. Avem doi ochi pentru lumea exterioară, dar mai avem unul. Ochiul al treilea, nu? Așa aceasta. Ăla trebuie să ne întoarcem spre noi și să vedem și lumea dinăuntru nostru, care e foarte spectaculoasă. Cum ți s-a părut publicul din Focșani în această seară? O, același public minunat și aceiași oameni aflați pe drumul călătoriei spirituale și al evoluției spirituale și sunt sigur că sunt oamenii cei mai potriviți pentru autor, că de asta au venit să întâlnească cu Oreste. Spune-mi, când ne mai faci bucuria să ne mai dai câte o carte de-a ta care este foarte interesantă, stimați telespectatori, tot ce scrie și ce gândește Vlad? Este cu totul deosebit, am văzut. Păi eu sper că în toamna asta să mai apară încă un volum, așa că o să vin cu el cu certitudine și la Focșani. Te așteptăm cu drag. Mulțumesc mult. De câte vreme n-ai mai fost la Focșani? E, n-am mai fost dintr-o altă viață, cred, pe la Focșani. E așa un loc de tranzit, e inevitabil oprirea. Și cred că n-am mai stat de viață în Focșani, dar de trecut trec mai des, ca să-ți răspund sincer. Spune-mi, te rog, ce părere ți-a făcut publicul din Focșani? O impresie extraordinară, copleșitoare. În primul rând, faptul că au acceptat să renunțe la o bucățică din timpul lor pentru a veni aici și a ne întâlni e onorant și împovărător totodată pentru mine. Un public foarte bine pregătit. Atât din intervenții, cât și din întrebări, mi-am dat seama că e un public avizat. Cum că spui lucrul ăsta, să zic că Focșani a fost un oraș de intelectual, gândește că pe scena teatrului de aici a cântat, nu Rubinstein, Richter, și tot ce a însemnat vârfuri, ce au însemnat vârfuri în muzica clasică și așa mai departe. Și mă bucur că tu ai spus că aici, astăzi, ai avut parte de un public rafinat, de un public intelectual? Și nu numai atât, am foarte mulți prieteni care sunt actori și care sunt regizori, mă rog, suntem din aceeași familie de cuvinte și care joacă cu o plăcere nebună, mai ales la Teatrul din Focșani, pentru că am înțeles că este un teatru care joacă cu casa închisă de foarte, foarte multă vreme, ceea ce înseamnă că există o deschidere către cunoaștere și către cultură. O să sper că telespectatorii mei o să se bucure de tine prin intermediul unei emisiuni pe care ne-am propus-o, da? Îți mulțumesc și vreau să spun că pentru mine a fost o mare plăcere să ne revedem după aproape 20 de ani. De ani. Dacă și, nu chiar mai mult. Și spune-le telespectatorilor că ultima dată când ai fost la Focșani, ai fost la mine împreună cu da, mama ta. Da, am fost, este foarte adevărat, a fost o seară specială, cu vin bun, cu muzică bună și cu poezie. Poezie bună.
Stimați spectatori, vreau să vă spun că doamna aceasta drăguță din dreapta mea este cea care a organizat această întâlnire a noastră cu Oreste și vreau să o felicit în fața domnilor. Mulțumesc tare mult! Mie mi-a făcut deosebită plăcere că am fost aleasă de Vlad și de Oreste și că au avut încredere în mine că pot să le organizez. Mulțumim publicului care a venit în număr foarte mare și în continuare cu mare drag o să vă invităm la orice eveniment care va avea loc la noi aici în Focșani. Vă mulțumesc foarte mult dumneavoastră, echipei dumneavoastră și tuturor care au încredere în noi. Mulțumesc! Și eu mulțumesc foarte mult că m-ai invitat și profit de această ocazie ca să vă invit, stimați telespectatori, la toate evenimentele de acest gen, pentru că sunt singurele care ne mențin într-o anumită stare sufletească, adevărată. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu!